Uitați. Ar putea să credeți că aceste mișcări le fac eu, dar uitați-vă la mână. Ia uitați. Eu când am făcut acest experiment prima dată, în urmă cu 15 ani aproximativ, la Groși în curte, era atât de puternic frecvența, încât sârmele făceau ceva de genul așa la mine în mână și efectiv le-am aruncat din mână cum am speriat. Am zis, băi, nu se poate, aici e diavol în sârmele astea. Despre ce vreau să vă vorbesc astăzi, să fac un experiment unic pe care s-ar putea să nu-l mai fi văzut niciodată. Mulți dintre voi ați auzit de undele electromagnetice. Poate știți ce sunt, poate nu știți ce sunt, dar eu vreau să vă spun că ne influențează fundamental viața, iar porumbeilor noștri orientarea în drumul lor spre casă. Undele electromagnetice sunt radiații ale Pământului generate de nucleul de fier a Pământului și de mișcarea acestuia în interiorul Pământului, care generează unde și câmpuri electromagnetice care sunt folosite de oameni în sisteme care azi ne sunt extrem de familiare, cum ar fi radioul, care folosește aceste unde pentru a transmite canalele sau posturile pe care le ascultăm. Și sunt foarte, foarte multe aplicații în fizică unde aceste unde sunt folosite. Dar în același timp există niște credințe, poate nu atât de mult dovedite științific, dar unii dintre noi le-am trăit în practică, care ne dovedesc că aceste unde ale Pământului pot fi perturbate în anumite condiții și această perturbare a lor generează probleme pentru porumbei și pentru oameni. Așa numitele vene de apă. Poate unii ați auzit de ele, poate alții nu, dar cei care nu mă credeți puteți să dați un search pe Google pentru a afla mai multe detalii. Și dacă tot faceți asta, vă recomand să căutați un articol destul de celebru despre un crescător care nu mai are nevoie de nicio prezentare. Este vorba de Gabi Van den Abele și experiența lui cu o crescătorie de pui care era poziționată exact deasupra unei vene de apă, adică deasupra unei turbulențe electromagnetice. Se spune că aceste vene de apă, cursuri de apă interioară, generează perturbări în câmpul electromagnetic, generează un fel de zgomot pe care nu-l simțim, nu-l percepem cu urechea umană, dar acest zgomot menține organismul într-o stare de stres. Pe vremuri, la țară, se foloseau bețe de alun pentru a identifica aceste vene de apă și a săpa fântâna exact acolo unde era vena de apă, pentru că se găsea apă sigur. Și vă spun ca unul care am copilărit la țară, pe malul Crișului Repede, la Groși. În același timp se mai făcea ceva cu acele bețe de alun până să apară sârmele de cupru. Se verifica vatra casei ca să nu fie afectată de astfel de cursuri de vene de apă. De ce? Pentru că într-o casă care e așezată pe o venă de apă nu mai există liniște, oamenii nu se pot odihni, apar anumite probleme și știu, pentru unii s-ar putea să vi se pară științifico-fantastic, dar eu am trăit vremurile în care bunicii mei și oamenii de la țară puneau foarte mare preț pe aceste lucruri. În urmă cu câteva zile v-am prezentat o antenă pe care am descoperit-o la Martin Van Zoon și care reduce, conform spuselor celor care au creat-o, tocmai această interferență electromagnetică, reduce exact zgomotul de care vă spuneam și echilibrează undele electromagnetice. Asta face ca păsările și animalele în prezența ei să fie mai liniștite, mai calme și să nu fie agitate, iar dacă ai ghinionul să ai o venă, o vână de asta de apă, o perturbare electromagnetică în jurul crescătoriei, se pare că această antenă, ca și sârmele de cupru, sistemul Faraday în care se îmbracă toată cușca, ca și plățile de cupru care se pun în acoperișul crescătoriei și mai sunt câteva lucruri de care mulți sunt convins că n-ați auzit, creează un microclimat mult mai bun din punct de vedere electromagnetic. Și nu această antenă, cușca Faraday, adică cușca îmbrăcată în sârmă de cupru sau placa de cupru în podul crescătoriei, nu fac porumbei mai deștepți, dar pot crea un mediu propice performanței, pentru că porumbeii nu mai sunt agitați, se orientează foarte bine și reduc foarte mult pierderile de porumbei. Dar despre ce vreau să vă vorbesc astăzi, să vă fac un experiment unic pe care s-ar putea să nu-l mai fi văzut niciodată. Înainte să începem însă, vreau să vă spun că aproape 60% din cei care vă uitați la noi încă nu v-ați abonat. Iar ținta noastră
este să creăm cea mai frumoasă comunitate globală a iubitorilor de porumbei. Așa că înainte de a-ți arăta un lucru pe care s-ar putea ca să-l vezi în premieră, te rog, abonează-te. Și dacă ai prieteni columbofili, trimite-le și lor acest filmuleț și invită-i în comunitatea noastră. Împreună vom fi mai informați, mai puternici și ne vom bucura mai mult de pasiunea noastră. Îți mulțumesc! Am în mână 2 fire de cupru pe care... Răzvan, de unde le-am cumpărat astea? Dedeman. Bravo! Care au fost cumpărate de la Dedeman și uite, Ruben, dacă filmează mai aproape, le-am îndoit așa aproximativ 8-10 cm și ele au aproximativ o jumătate de metru. Așa cum vă spuneam, pe vremuri se folosea creangă de alun, dar cupru este un senzor mult mai fin. Ei, ce să face cu aceste... Ia uite, Ruben, dacă filmezi aici, da? Le ținem așa în mână, fără să le strângem foarte tare și le ținem pur și simplu paralele. Da? Și ne plimbăm cu ele prin curte. Pur și simplu, uitați-vă. Ar putea să credeți că aceste mișcări le fac eu, dar uitați-vă la mână. Ia uitați. Ia uitați. Mai facem o dată. Da? Deci, urmăriți atent mâinile. Ruben, poate poți focusa, că mâinile nu se mișcă, nu permit tijei să fugă liber. Da? Ține mâinile fixe în aceeași poziție, deci le ținem drepte și mergem înainte. Uite. Uitați asta din stânga mea, cum începe. Uite. Uite. Văd? Uite. Și uite, venim înapoi, apropo. Vedeți? Cum își revine. Hai să mergem. Ia uite. Da? Uite. Cu 2 astfel de sârme de cupru, vă puteți verifica în jurul crescătoriei, în curte, în casa în care dormiți, în dormitor de la parter, pentru că aceste radiații trec și de planșeu, și de parchet, și de gresie și așa mai departe și puteți afla dacă zona în care locuiți este afectată de o astfel de acțiune a undelor electromagnetice. Ce puteți face pentru a preveni asta și a ajuta porumbei? Este un sistem simplu, cușca Faraday. Nu-l stăpânesc foarte bine, dar presupune trecerea unui fil de cupru pe la toate colțurile crescătoriei și împământarea lui în pământ. Andrei Bondar, colegul meu, are, de exemplu, un sistem asemănător și mai știu columbofili care au. Sau sunt diferite soluții pentru a preveni acest lucru. Vreau să vă spun însă că dacă aveți o astfel de radiație sub crescătorie, da, ea de aici nu afectează porumbeii de acolo. Dar dacă porumbeii stau efectiv deasupra ei, performanțele voastre la concursuri vor fi mai scăzute și pierderile vor fi mai mari, chiar foarte mari, dacă radiația este una puternică. Eu când am făcut acest experiment prima dată, în urmă cu 15 ani aproximativ, la Groși în curte, era atât de puternic frecvența, încât sârmele făceau ceva de genul așa la mine în mână și efectiv le-am aruncat în mână că m-am speriat. Am zis, băi, nu se poate, aici e diavol în sârmele astea. Era cu mine un nene mai în vârstă din satul meu natal care a început să râdă și mi-a zis, acolo ai o venă de apă. N-avea porumbei, dar era săpător de fântâni. Sper că v-a fost util acest video. Aș vrea să-mi scrieți părerea în comentarii și sper ca un astfel de sistem extrem de simplu să vă ajute să îmbunătățiți condițiile propriei crescătorii și să găsiți cea mai bună poziție pentru crescătoria voastră. Mult succes tuturor de aici de la Oradea!